Ești belea. Ești belea. Ești belea, nu alta. Mama e tare și tu. Cică la mama lui. Lămâie? Ai lămâie? Ai învățat să scoți limba, nu? Hai, scoate limba. Lămâia este bună. E bună lămâia. Ia. Ia, mai dă limba. Bravo! Ne punem lămâia pe limbă? Ce bună e! Ce bună e lămâia! Ia. Mai vrei? Mai vrei sau gata? Terminăm cu ea. Nu mai să strâmbi. Ești mort? Băiețelul Laima. Ce faci acolo, mai? Ce faci acolo, mai? Și degetul cel mai bun desert. Nu mai ce strâmbi? Gata? Nu mai ce strâmbi? Doamne! Da, ajungi. Ajunge. Pentru început e destul. Un abuz. Abuz de lămâie. Gata. Nu mai gata, doamne. Ajunge. Ajunge. Nu masa? Ai să rozi masa până ajungi la lămâie? Ai să rozi masa până la lămâie? Aoleu, nu cu mâna asta. Ce-i pe mâna aia? Arde iute. Arde iute, care... Mi l-ai dat mie? Da. Și lui un pic, cred că i-am dat. Spicy boy. Ba da, da, mămică, ce